mai uit, mă mai uit și la ceas, până la ora 12 sunt 10 minute. E ca o pedeapsă pentru mine. Da, cu toate acestea încerc să fiu foarte scurt, pentru că și când am fost întrebat dacă am un mesaj, am zis că nu pot, pentru că mesajul pe care l-am pregătit, de fapt, nu a fost finalizat, dar mă gândesc că poate așa a trebuit, pentru că timpul este foarte scurt. Da, aș vrea ca să vă întreb un alt lucru înainte de mesaj. Cum sunteți cu sănătatea? Cum sunteți cu viața? Pentru că mi-am luat o lecție foarte importantă la Cupoara. Întotdeauna când am fost acolo, când am fost de am fost lucrător, misionar, și când ajungeam în grup, repede noi să cântăm, să ne rugăm, să deschidem Biblia, și la un moment dat un frate mi-a spus: frate, dar și pe la noi se mai întreabă cum cu sănătatea, cum cu viața, cum. După aceea mai vedem ce mai facem. Și chiar este important că noi când ne întâlnim să ne întrebăm unii de alții. Așa este. Dacă vorbesc prea vocea prea joasă, să-mi spuneți, mai țip așa mai tare. Dacă vorbesc prea mult, să-mi spuneți, spuneți-vă doar. Da, aș vrea să vă vorbesc astăzi despre un subiect, jumătate, zic eu așa, medical, jumătate spiritual. Și este vorba despre lobul frontal. Aș vrea să vă întreb cât știți ce este lobul frontal. Ar trebui să știm, nu? Locul de frunte. Nu ați cât știm ce este lobul frontal. Aoleu, ce mult știți. Da, am să mă fac cât de cât înțeles. Lobul frontal este vorba despre creier, da? Și creierul nostru este format din 6 lobi, 6 părți. Nu le mai dăm denumirea pentru că avem un timp atât de scurt. Dar lobul frontal, partea frontală, da? Creierul, partea centrală a creierului, care se ocupă cu lucrurile cele mai serioase. Dar acum să nu credeți că nu mai avem nevoie de celelalte părți, pentru că dacă o parte nu funcționează bine, automat nici cealaltă parte frontală nu va funcționa foarte bine. Dar lobul frontal este responsabil pentru anumite lucruri, anume modelarea comportamentului observabil, caracteristici personale, ceea ce ține de, zice, are omul ăsta niște caracteristici ale lui, îl cunosc după cum vorbește, după cum se comportă și așa mai departe, da? Și controlează mișcările voluntare, personalitatea, rezolvarea problemelor, motivația și cea mai din urmă, comportamentul sexual și social. Vreau să vă întreb, sunt importante aceste lucruri pe care le controlează creierul? Da. Cât de importante? Foarte importante, da? Foarte importante. Cât am stat aici pe scaun, mi-am luat pixul și am început să mai tai din unele lucruri care să nu le mai spun pentru că nu avem timp. Dar voi încerca să trec prin cât de multe pot. Sunt anumite efecte asupra creierului care slăbesc creierul, ca el să nu mai poată avea control asupra acestor lucruri pe care noi le-am citit acum. Și atunci când nu mai sunt efecte grave, da, care slăbesc creierul și el nu mai poate avea control, ce se întâmplă cu omul? Se tulbură. Se tulbură, spune ceva, cineva spunea că aici voia razna, dar ca să nu fim așa radicali în expresii, să spunem și noi, nu judecă în toate capacitățile, da? Și automat uită sau nu poate să ia hotărârea care trebuie și așa mai departe. Lucruri foarte importante. Aș vrea să vă citesc puțin care sunt acele efecte negative și care sunt de obicei pe termen lung, dacă au apucat să fie o afecțiune a creierului. Și anume, deteriorarea lobului frontal poate duce la schimbări de personalitate destul de variate. Efectuarea de comentarii inadecvate. Da? Deci vorbește numai ce nu trebuie. Bineînțeles, nu tot timpul. Dar dacă a fost afectat, el vorbește vrute și nevrute și nu la subiect și
Modificarea răbdării și a toleranței față de ceilalți. Nu are răbdare. Da? Nu mai are răbdare și comentarii inadecvate care ele vin treptat și într-o scară anume. Nu răspund corespunzător indicilor sociali. Adică observ foarte repede și foarte clar când un om se comportă normal și când un om se comportă puțin ciudat, da? Puțin straniu. Și atunci face diferența. Nu, ceva nu e regulă cu ăsta. Nu? Așa folosim noi expresia. Ceva cu ăsta nu merge bine. Comentarii, fiți foarte atenți, comentarii sexuale sau comportamentale nepotrivite. Ne mirăm de ce societatea, îmi pare atât de rău că nu putem vorbi într-o are mai largă despre acest subiect, pentru că este extrem de important. Este extrem de important. Și ne mirăm de cei din societate că sunt atât de înclinați spre sexualitate și în situații foarte grave, da? Cu perversiuni și așa mai departe. Dar este o problemă a creierului. Insomnie, atenție la probleme de concentrare. Deci nu se poate concentra. Dacă lobul frontal este afectat, concentrarea scade foarte mult. Dificultatea la rezolvarea problemelor complexe, nu probleme mici, probleme mai serioase, mai complexe. Gândirea critică. Acum, nu știu cum vă gândiți când e vorba de gândirea critică, adică să fii critic, să critici pe cineva sau cum vă gândiți? Să observi. Observator, cineva spunea ce să observi, să cercetezi. Să poți să faci diferențierea între lucrurile bune și rele. Asta înseamnă observare critică sau gândire critică. Și dacă gândirea aceasta critică scade, este aproape una dintre cele mai importante. Când nu mai faci diferența, cum spune Biblia, spune la rău bine și invers. Le încurcă de numai. Da. Sensibilitate crescută sau scăzută. Deci ori e prea sensibil, ori nu e sensibil deloc. Poate să vadă că cineva a murit lângă el sau s-a lovit grav și nu prea are reacție așa spontană sau cel puțin normală. Sau e prea din cale, deci extremă. Face isterică, da? Și vine una acum care e foarte interesantă pentru mine și cred că o să fie interesantă și pentru dumneavoastră. Cei care au probleme cu lobul frontal, cu creierașul, spune că li se încurcă limba. Dar eu vă dau o întrebare. Când ați văzut oameni care de obicei nu li se încurcă limba, dar la un moment dat li se încurcă limba? Oamenii beți. Fraților, este o chestiune foarte de râs, dar este grozav de tragică, pentru că atunci când consumi substanțe neadecvate, prima dată este afectat lobul frontal. Limbă dificilă era în notița mea, da? Limbă dificilă. Impulsiv, comportament periculos, abuz de substanțe și chiar depresie. Am spus de multe ori că atunci când un om este bolnav psihic, spunem noi, este o problemă de suflet. O problemă sufletească. Cum se traduce? Cum am ajuns eu la înțelegerea aceasta că este o problemă sufletească? Dumneavoastră o înțelegeți la fel ca mine? Că un om care a afectat psihic este bolnav sufletește? Da. Este simplu pentru mine. De ce? Pentru că limba greacă, psihi, înseamnă suflet, iar noi, în domeniul medical, când spunem psihic aici, înseamnă suflet. Deci este acea parte din umanitate care se numește suflet. Aș vrea să mergem mai departe cu niște versete și nu vreau să mă întind, deci vreau să trecem prin ele, ca să vedeți cum vorbește Biblia despre lobul frontal.
Acum, fiindcă am spus ce este lobul frontal, vreau să mai spunem încă o dată fiecare dintre noi ce este lobul frontal. Partea creierului, partea din față. Partea frontală a creierului, da? Da. Când Biblia vorbește despre frunte, despre ce vorbește? De minte, a spus cineva? În principiu este același lucru, da? Minte, creier, da? Și este partea decizională. Acum noi vom citi versete despre care Dumnezeu vorbește despre frunte și despre anumite părți din corp, dar care duc tot cu înțelesul frunții, tot cu înțelesul creierului. Și care e vorba tot de decizii și așa mai departe. Haideți să începem. Unul dintre versete care mi-a venit prima dată în minte, când am început să studiez acest subiect și pe care îl voi studia încă foarte mult timp, este Faptele Apostolilor, capitolul 7. Și cei mai mulți dintre dumneavoastră cunoașteți această situație din capitolul 7. Aș vrea ca să deschidem împreună Sfintele Scripturi. Vreau să vă spun că predic după o pauză foarte lungă, de ani de zile, pentru că o singură dată am predicat acolo, unde suntem noi, și asta din cauza că nu există biserică română. Da. Capitolul 7, cu versetul 51. Cine vrea să-l citească? Tare. Vă rog să fiți cu toată inima. Cine vrea să-l citească tare? Oamenii tari, la ceretice, ne tăiați împrejur cu inima și cu urechile, voi totdeauna vă împotriviți Duhului Sfânt. Cum au făcut părinții voștri, așa faceți și voi. Mulțumesc. Amin. Deci, oameni tari la cerbice. Era expresia care îmi venea mie în minte când am început să studiez acest subiect al lobului frontal. Dar vreau să vă întreb, ce înseamnă cerbice? Creier. Da. Am dat în căutare în dicționarul explicativ român pentru că era foarte curios. Zic, mă duc să predic și o începe să spună, fraților, noi suntem tari la cerbice. Dar acolo cerbicele nu sunt fruntele. Nu este fruntea. Înțelepciune. Nu. Este grumazul unde se pun drugii ăia, da, care când trag boi la car și spune, oameni tari la... Ceafă. Înțelegeți? Și mă gândeam, zic, cum unul ar putea să fie tare la cerbice, dar să se împotrivească Duhului Sfânt? Aici este o conotație și o simbolistică pusă, da? Deci când spui, măi, tu ai capul tare ca nuca. Observați, deci o expresie care o folosesc oamenii, ce capul tare ca nuca, dar el se referă doar la partea frontală, care ia hotărâri și care se împotrivește. Ori ia hotărâre, ori nu ia hotărâre. Ori ia hotărârea bună, ori pe cea rea. Dar aici când spune oameni tari la cerbice, voi întotdeauna vă împotriviți Duhului Sfânt. Și când am citit în verset, pentru că eu mi-aduceam aminte doar expresia aceasta tari la cerbice, dar când am citit întreg versetul, am zis, au, Duhul Sfânt, se împotrivesc Duhul Sfânt. Și atunci am căzut pe gânduri și am început să mă rog și am început să meditez mai mult și am zis, Doamne, situația aceasta cu lobul frontal îmi dă de gândit din ce în ce mai mult. Și vreau să vă spun că ideea principală din această predică este, de fapt, lobul frontal și Duhul Sfânt. Conexiunea dintre cele două. Cu alte cuvinte, creierul meu, conștiința mea, dacă nu este conectată Duhului Sfânt permanent, ea slăbește, se îmbolnăvește și corporal, deci fizic, dar și spiritual mai ales. Mergem mai departe, într-un alt verset, Exodul 32, și vreau ca să citim împreună, pentru că cred că veți fi curioși să studiați mai departe și singuri. Pentru mine este o descoperire, pentru că eu știam despre lobul frontal, dar n-am intrat niciodată atât de adânc, din cauza unui devoțional pe care l-am avut la firma unde lucrez. În fiecare vineri la noi se studiază o carte care se numește Pași, redeșteptare personală, ceva de genul ăsta cu Duhul Sfânt. Este o carte care a fost produsă în Austria. A fost o campanie de evangelizare în Austria și sigur o aveți.
Și acolo se vorbește doar despre Duhul Sfânt în cartea aceea. Și când am auzit acel verset, am zis, Duhul Sfânt și împotrivirea față de El, păcatul împotriva Duhului Sfânt. Care este păcatul împotriva Duhului Sfânt? E același lucru, ură sau păcatul împotriva Duhului Sfânt. Observați cât de complex este răspunsul? Pentru că nu este un păcat definit, dar este acel păcat pe care continui să-l faci și mereu să spui nu-i păcat sau nu Dumnezeu mi-a spus și așa mai departe. Și are de-a face cu tocirea. Știți expresia aceasta, tocirea conștiinței, da? La un moment dat, mintea noastră, caracterul nostru se definește prin activitatea care o faci, prin repetiția anumitor expresii sau acțiuni. Și am zis Exodul 32:9. Cine vrea să citească? Domnul a zis lui Moise, văd că poporul acesta este un popor încăpățânat. Ce înseamnă încăpățânat? Nu ascultat la ce? Dar dacă traducem încăpățânat, întotdeauna dicționarul dă ceva mai gramatical, mai, da? Și vine de la căpățâna aia. Încăpățânat. Înțelegeți? Dacă mergem profund, înțelegem lucrurile foarte serios și foarte, foarte clar. Când ești ca om, deci te împotrivești unei anumite idei, te numești încăpățânat, nu? Mă, ce încăpățânat? Tare căpos mai ești. Când nu ești de acord cu cineva. Da, când nu ești de acord cu el, tare căpos mai ești, te împotrivești. Mai fac așa câte o pauză acum și vă spun. Frații mei, fiți foarte, foarte atenți. Trăim timpurile din urmă. Orice lucru îl întâlniți, opriți-vă, judecați-l și după aceea faceți sau vă dați consimțământul. Pentru că orice decizie pe care o luăm ne va costa ori viața veșnică, ori cealaltă parte, da? Haideți să mergem mai departe, 33:3, în aceeași carte. Practic este aceeași idee, o să citesc eu. Suie-te în țara aceasta unde curge lapte și miere, dar eu nu mă voi sui în mijlocul tău, ca să nu te prăpădesc pe drum, căci ești un popor. Și de multe ori avem binecuvântări, dar Domnul ce spune? Eu nu mă sui cu tine acolo, că dacă mă sui cu tine te prăpădesc, eu te binecuvântez, îți dau lapte, miere, da? Dar nu mă sui cu tine acolo că te prăpădesc, pentru că ești tare încăpățânat, da? Neascultător. Isaia 48:4. Îmi plac voluntari. Dacă găsește cineva primul, să citească tare. Urmașul îți este un grup de fier și ai o frunte de aramă. Observați cum spune Dumnezeu aici, frunte de aramă. Mai spune ceva acolo, da? Drup de fier. Da? Și frunte de aramă. Le exprimă pe amândouă. Tărie. Deci tăria împotrivirii, dacă vreți să o numim. Tăria împotrivirii. Dar când e vorba de Dumnezeu, ca ce motiv să se împotrivească omul lui Dumnezeu? Dumnezeu vrea întotdeauna binele, nu? Da. Și ca ce motiv să se împotrivească omul lui Dumnezeu? Am notat aici o expresie, o propoziție, o afirmație care a făcut-o un psiholog care se numește Joe Dispenza. Știți cum am numit el lobul frontal? Partea centrală a creierului. El zice, lobul frontal este căminul sinelui divin. Deci a numit căminul locul divinului. Este atât de interesant că oamenii care nu cunosc pe Dumnezeu, ei au ajuns la concluzia că aici este căminul divinului. Deci dacă nu primești pe Dumnezeu aici, nu-i dai voie să locuiască,
De aceea și Scriptura când spune, iată eu stau la ușă și bat, să intre unde? Dar simbolul inimii în cazul de față, că nu cred că intră aici, da? Dar se referă că intră în conștiința mea, în inima mea, în inima ființei, dacă vreți să o numim așa. Și locuiește acolo ca să am o viață mai frumoasă, mai curată, mai bună. N-aș vrea să mai deschidem, vreau doar să vă spun la suprafață așa, unde a fost lovit filisteanul. În frunte. De ce i s-a întâmplat o tragedie atât de mare? Ce s-a întâmplat în fruntea lui? Spart capul și a murit. Da? El spune, a spart capul și a intrat în creier, direct în creier, da? Iată. E foarte interesant. Pentru că în vârf de arc, dacă pătrunde în creier, se întâmplă o tragedie. Eu nu mi-am notat aici toate ideile pe care aș fi vrut să le spun, dar vreau să vă spun cât de repede pot o idee cu un lucrător de la Calea Ferată. Deci nu mai știu exact nici locul, nici numele, dar istoria este reală. A fost un accident de muncă a unui muncitor foarte vestit și toată lumea știa, când se pronunța numele lui, se știa despre el că este un om integru, este un om curat, este un om deștept, este un om fruntaș, este un om de nota 10. Și într-o zi s-a întâmplat un accident teribil. I-a fost lovit capul, deci a trecut o bână, o țeavă, da, prin capul lui și a trecut prin lobul frontal. Ce s-a întâmplat este că el nu a murit. Dar după acest accident, omul acela n-a mai fost același om. Deci a fost afectat lobul frontal în atât de mare măsură că el nu a mai fost același. Și să vă explic ceva. Ceea ce aș vrea să fie un semnal de alarmă. Vezi omul la tot pasul. Un străin, un prieten sau rudă, nu contează. Deci la tot pasul vezi oameni. Dar tu nu știi ce e pe lobul frontal aici. Și știți de ce vreau să vă fie un semnal de alarmă? Pentru că Dumnezeu când spune nu vă întovărășiți sau ieși din mijlocul lor, da? Știți versetele în care Dumnezeu ne invită să ieșim din anumite cercuri de oameni pentru ca să nu ne facem părtași la păcatele lor sau la acțiunile lor sau, unde spune versetul, ce legătură are întunericul cu lumina, da? Deci despărțiți-vă de ei, este din cauza că lobul frontal, și merg pe expresia aceasta, lobul frontal, expresie medicală, mai mult pentru că așa am început studiul acesta. Dar creierul nostru trebuie să fie total al lui Dumnezeu. Și sunt oameni care așa un comportament au, mai ales când e vorba de Dumnezeu, nu ne parcă niciodată n-au auzit de Dumnezeu, niciodată nu au luat hotărâre pentru Dumnezeu și trebuie să-ți fie frică să trăiești lângă așa oameni. Este cu adevărat o frică. Pentru că oamenii aceștia, în timpul din urmă, când harul va fi încheiat, vă puteți imagina ce va fi? Nu ne putem imagina. Dar un om când este total sub puterea diavolului, noi știm din Sfânta Scriptură anumite persoane, da, care au fost vindecate de Domnul Iisus, care au fost îndrăgiți sau care au fost posedați de demoni și știm comportamentul lor. Dar așa se va întâmpla în timpul din urmă. Unii vor fi sub puterea lui Dumnezeu total, sigilați, vom citi versete despre sigilare, și unii vor fi, noi știm din Apocalips 14, da? 13 și 14, vor primi semnul fiarei și care noi știm că asta înseamnă să fii sub totala posesiunea lui Satan. Aș vrea să mai parcurgem vreo două versete, aș vrea să mă apuc de încheiere, pentru că vă înțeleg. Da. Dumnezeu ne mai dă un exemplu aici, un exemplu foarte negativ, Ieremia 3:3. Noi rupem cumva versetul din context,
dar nu schimbăm nimic, da? Și pentru că nu avem timp. Măcar că ploile au fost oprite și ploaia de primăvară a lipsit, deci era un fel de secetă, da? Era un fel de pedeapsă. Și spune, totuși, tu ți-ai păstrat fruntea de curvă și n-ai vrut să ai rușine. La ce se referă când spune că ți-ai păstrat fruntea de desfrânat? Spuneți mai tare. Încăpățânat. În cazul de față, când noi citim versetul acesta, situația la momentul respectiv era că poporul curvea cu idol și cu tot felul de lucruri care... Și de aceea spune Dumnezeu, ai frunte de curvă, de desfrânată. Ce înseamnă fruntea aceasta, până la urmă, pentru un popor care se închină la idol? Așa? Altcineva? N-ascultau, nu se închinau lui Dumnezeu, se închinau la idoli. Ați auzit vreodată de minte pătată? Conștiință pătată? Deci ei erau pătați pe conștiință și Dumnezeu spune, vii cu conștiința pătată la mine, dar nici măcar când te pedepsesc nu-ți vii în fire. De aceea am și spus că este un semnal de alarmă. Dumnezeu vine și binecuvântează sau pedepsește, ambele sunt pentru binele nostru. Și omul nu poate fi trezit. Fraților, aceasta este o chestiune extrem de tragică, de grozav de tragică. Pentru că să nu poți fi trezit cu nimic este o tragedie. Este o tragedie. Ezechiel 3, versetul 7 și 9. Dacă cineva vrea să citească, 3 cu versetul 7 și 9. Dar casa lui Israel nu va voi să te asculte, pentru că nu vrea să mă asculte, căci toată casa lui Israel are fruntea înfruntată și inima împetrită. Îți voi face fruntea ca un diamant, mai aspră decât stânca. Nu te teme și nu te speria de ei, căci sunt o casă de îndărât. Observați expresia care folosește Dumnezeu în dreptul acestor oameni care atât de împetriți stau și Dumnezeu spune, o să te împetrezi și mai tare dacă tu vrei așa. Cum a fost cu Faraon? Când Dumnezeu făcea minuni, și puneți-vă în situația lui Faraon, Dumnezeu vine și face minuni. Ce fel de minuni au fost făcute acolo? Mici sau mari? Mari. Aoleu! Noi am vrea să avem parte de așa minuni, să vedem puterea lui Dumnezeu, deși nu este nevoie de minuni mari ca să înțelegi că există Dumnezeu și că El este la cârma vieții, dar au fost minuni atât de mari și Faraon și-a împetrit inima atât de tare, chiar după, să zicem, după un ceas, după minute, după o zi. Și acesta este iarăși un lucru foarte, foarte stresant. Ezechiel 9:4. Deci câteva pagini mai departe, unde Dumnezeu spune, dă ordine ca să se întâmple ceva în cetate, da? Domnul i-a zis, treci prin mijlocul cetății, prin mijlocul Ierusalimului și fă un semn pe fruntea oamenilor care suspină și gem din pricina tuturor urăciunilor care se săvârșesc acolo. Da? Și versetul 6, ucideți și nimiciți pe bătrâni, pe tineri, pe fecioare, pe copii și pe femei, dar să nu vă atingeți de nici unul din cei ce au semnuri pe frunte. Începeți însă cu locașul meu cel sfânt. Ei au început cu bătrânii care erau înaintea templului. Știm că aici este vorba despre ce? Despre sigilare. Despre sigilul lui Dumnezeu, care este pus pe frunte. De ce pe frunte? Să vadă departe.
Pentru că mintea lor a fost întotdeauna la Dumnezeu, l-au primit pe Dumnezeu aici, Dumnezeu a putut să-i percepească să fie ai Lui. Și aș vrea ca să luăm ultimele versete pe care vreau să le parcurgem din Apocalips, care vorbesc în mare parte toate despre același lucru. Dar aș vrea ca să ne uităm puțin peste ele. Apocalips 7:3. Da? Vrea să citească cineva sau citesc eu tot? Zicând, nu vă tămați pământul, nici marea, nici copacii, până nu voi pune pe cetea pe fruntea slujitorilor Dumnezeului nostru. Amin. Voi citi 9:4 și cineva să pregătească 13:6. Li s-a zis să nu bateme iarba pământului, nici vreo verdeață, nici vreun copac, ci numai pe oamenii care n-aveau pe frunte pe cetea lui Dumnezeu, da? Să vatăme doar pe cei care nu aveau pe cetea lui Dumnezeu pe frunte. Cine vrea să citească 13:6? El a deschis gura și a început să rostească ula împotriva lui Dumnezeu, să-i culească numele Oricului și pe cei ce locuiesc în cer. Este amintit aici ula împotriva lui Dumnezeu. Cine poate să culească împotriva lui Dumnezeu, după părerea noastră, ca o concluzie? Cei de la Satan. Care nu l-au primit pe Hristos. Care nu l-au primit pe Hristos, da? 14:1. Apoi m-am uitat și iată că mielul stătea pe muntele Sionului și împreună cu el stăteau 144.000 care aveau scris pe frunte numele său și numele Tatălui său. Iarăși pe frunte, da? 14:9. Apoi a urmat un alt înger și al treilea și a zis cu glas tare: dacă se închină cineva fiară și icoanei ei și primește semnul ei pe frunte sau pe mână. Observați, este unul dintre primele versete, cred că este chiar primul verset care nu l-am citit, în care spune clar că diavolul își pune și el pe cetea tot pe frunte. De ce bătălia aceasta pentru frunte? Să luăm un exemplu practic. Avem un computer, da? Avem un laptop. Și dacă îi stricăm creierașul la computer, ce mai lucrează? Nu mai lucrează. Nu sunt arse, nu nimic, dar funcționează ceva la el? Dacă au stricat creierul. Așa, 17:5. Un alt exemplu al frunții. Pe frunte purta scris un nume, o taină. Babilonul cel mare, mama puterilor și spurgăciunilor pământului. E interesant că nu merge cu plancardă așa scrisă pe agățată de frunte, dar și spune eu sunt mama spurgăciunilor și așa mai departe. Dar, din nou, ce înseamnă fruntea? Mintea conduce. Mintea murdară, da? În cazul acesta, în care când am ascultat predica aceea de dimineață, spuneam la grupa de școli de sabat, am ascultat dimineață o predică, am zis cât ne mai îmbrăcăm, cât mai asta, să mai cânte ceva la ureche despre Domnul și am dat peste o predică. Și acolo spunea despre Inchiziție, despre persecuția papală în diferitele zone ale Pământului, câți oameni au murit și așa mai departe. Și stăteam și mă gândeam, sunt oameni curați la minte cei care fac aceste treburi, care omoară pe creștini, persecută? Dar cum sunt? Hristos nu poate. Spuneți mai tare că... Hristos nu poate. Fraților, este mai mult decât ne putem gândi. Oamenii acestea sunt posedați. Nu există cuvânt mai bine descriptiv, pentru că numai un om care este sub puterea totală a diavolului poate să facă așa ceva. Sute de mii de oameni au fost morți în Spania în anul 480 și nu mai știu cât spunea acolo exact în istorie, când a început persecuția papală. Și exterminarea
tuturor evreilor din respectiva zonă. Da, și ultimul verset pe care l-am aici, în Apocalipsa 20:4. Și am văzut niște scaune de domnie și celor ce au șezut pe ele li s-a dat judecata. Și am văzut sufletele celor ce li se tăiase capul din pricina mărturiei lui Iisus și din pricina cuvântului lui Dumnezeu și ale celor ce nu se închinaseră fiare și icoanei ei și nu primiseră semnul ei pe frunte și pe mâini. Ei au înviat și au împărățit cu Hristos 1000 de ani. Da? Același lucru pe care l-am tot repetat noi și l-am citit despre frunte. Aș vrea să vă spun că lobul frontal, partea aceasta centrală a creierului care se ocupă cu cele mai importante decizii, ea poate fi afectată din mai multe probleme, mai multe feluri de acțiuni sau poate fi deteriorat în mai multe feluri. Dar și versetele sunt mult mai multe cu exemple pe frunte, da, care vorbesc despre frunte, despre încăpățânarea omului, despre împotrivirea omului, dar toate acestea au legătură doar cu Duhul Sfânt. Fie ne alipim de Dumnezeu, acum, știți cum spune textul din Evrei, da? 3:7. Astăzi, dacă auziți glasul, nu vă împotriviți Duhului Sfânt. De aceea vă spun să fiu ca un semnal de alarmă. Dacă auziți pe cineva vorbind, fiți foarte atenți ce vorbiți. Dacă sunteți invitați să luați o decizie, așteptați puțin, gândiți-vă, rugați-vă, nu luați hotărârile imediat. Dar dacă Dumnezeu vă cheamă la pocăință, Dumnezeu vă cheamă să luați o hotărâre de partea Lui, atunci nu există timp de zăbavă, dar trebuie să dăm năvala, spune Scriptura. Să luăm hotărâre atunci de partea Lui. Pentru că Dumnezeu știe că vom primi invitații și din alte direcții, din partea celui rău, și vom fi spitiți în multe feluri. Este un text în Scriptură și cred că era în Evrei, când spune că mulți sunt bolnavi, nu, era în Corinteni, da? Și când era vorba despre cina Domnului, și spune că mulți dorm. Și eu am stat și m-am gândit, domnule, eu fi vorba de un somn fizic, din naturare și dorm, să ai un somn spiritual, când aude, când Domnul Iisus spune, cine are urechi, auzit, știți cum e. Aude, dar de fapt nu aude nimic. Aude zgomot, aude vorbă, dar nu a înțeles nimic. Despre care somn credeți că este vorba? Somnul spiritual. Aș vrea să văd dacă găsesc acest verset și nu mai continui cu altceva, pentru că ăsta mai am minte. Da? Deci 11:30, 1 Corinteni 11:30. Din pricina aceasta, și înainte să citesc versetul, vreau să vă spun că exact cum la cina Domnului, exact la orice cină a Domnului. Cina Domnului, noi avem impresia că este doar atunci când faci spălarea picioarelor, frângi pânica și bei mustul, da? Dar nu este așa. Domnul ne invită să cinăm împreună cu El când? Chiar și acum. Pentru că El este cuvântul, El este pâinea, El este, da? Și El ne invită să cinăm tot timpul. Atunci este o ceremonie în care noi reîmprospătăm legământul cu El. Dar cina Domnului este tot timpul, pentru că El stă la ușă și bate, spune, tot timpul. Și aici spune așa. Unde? De aceea. Unde? 1 Corinteni 11:27. 30, îmi cer scuze. 30. 11:30, da? Pagina 1122. Din pricina aceasta, spune Pavel, sunt între voi mulți neputincioși și bolnavi. Deci, se referă la partea fizică mai mult, nu? Și după aceea spune, și nu puțin dorm. Dați-le cu un ghion.
Fizic toți dormim, dar asta spiritual s-ar vedere. Da, dar cel mai interesant este așa. În timpul săptămânii, indiferent câtă muncă este, la 3, la 4, vara mai ales, da? La 3, la 4 se poate trezi omul și până seara, când apune soarele, la 9, 10, la noi, în Alemania, apune soarele pe la 10 și un sfert. Și când apune soarele, nu înseamnă că s-a făcut întuneric. Deci am zis lui socrul meu când a fost la noi, zic, băi, zona asta la noi e pentru colibășeni. Dacă vin aici, pot să muncească doar 2-3 ore întuneric și după aia, la 3-4, deja e lumină din nou. Zic, asta e pentru colibaș. Da. Muncesc până târziu și dacă ar putea să nu se stingă becul, să nu se facă întuneric deloc. Dar cum am intrat în adunare? Liniște. S-a făcut liniște. Fraților, este un semn acesta. Dacă nu poți să ții ochii treji, nu este din cauza oboselii. Uneori, să nu vădăm tot într-o altă. Dar este un semn. Cercetează-te personal și vezi spiritual, ești treaz sau tot doi. Cercetează-te personal și vezi cum ești înaintea Domnului. Este timpul cel din urmă. Domnul să aibă milă de fiecare dintre noi, să ne binecuvânteze cu putere, cu tărie și să fim acei biruitori care vor primi semnul lui Dumnezeu și nu semnul fiare. Amin. Amin. Vă invit ca să ne vedem. Tatăl nostru și Dumnezeul nostru care tronezi în ceruri. Doamne, așa cum s-a lăsat liniște în adunarea noastră, știm că va fi o liniște în cer, curând. Când Iisus va începe drumul spre pământ, cu toți Sfinții Îngeri. De aceea, Doamne, ajută-ne, trezește-ne. Doamne, orice vei îngădui în viața noastră, numai trezește-ne ca să nu adormim spiritual. Vrem să te primim pe Tine, Doamne, chiar în clipa aceasta. Ne predăm viața noastră chiar în clipa aceasta. Vrem ca Duhul tot cel Sfânt să controleze întreaga noastră ființă, ca să facem doar voia Ta. Doamne, îți mulțumim că ești atât de milostiv cu noi. Îți mulțumim, Doamne, că ne-ai păsuit atât de mult. Dar știm că vine ceasul acela când, nu pentru că Tu dorești atât de mult, dar pentru că așa va trebui să fie situația. Vei închide harul pentru orice ființă. Doamne, ajută-ne ca astăzi să înțelegem că este ziua când putem să hotărâm pentru Tine. Nu doar că trebuie, dar și putem să hotărâm pentru Tine. Vine clipa când vom dori, dar nu vom mai putea. Ajută-ne să ne hotărâm acum pentru Tine. Îți mulțumim pentru invitația care ne-ai făcut-o în cuvântul Tău. Lăudat să fie numele Tău, aici pe pământ și în cer. Amin. Amin. În numele Domnului Iisus Hristos vom închide serviciul divin, cântarea 538. Cântarea Sfântului Sanctuar se pregătește timp solemn în cel din urmă ceas de har să fie pus pe frunte semn. Suntem gata, gata a primi semnul vieții pentru veșnicii. Suntem gata a-L întâmpina pe Cel ce vine în slava Sa. Sunt îngeri pe
ceata celor mântuiți, voi fi și tu, voi fi și eu. Acum e timpul pregătit să-L întâlnim pe Dumnezeu. Suntem gata, gata a primi semnul vieții pentru veșnicii. Suntem gata a-L întâmpina pe Cel ce vine în slava sa. Amin. Așa că nu mai predici mult timp, nu mai știi exact. Domnul să te binecuvânteze și să te păzească. Domnul să facă să lumineze fața lui peste tine și să se înduie de tine. Domnul să-și înalțe fața peste tine și să dea pace. Amin. Amin. Vă faci rugăciune personală. Să dau în primire.